When I look at you, I know where I would be. În plan să plecăm în sau Miami sau unde mai, în Caribe, unde plecăm? În munți cu barca. Auzi, în munți cu barca. Doamne, eu nu că eu fac așa, adică să înțelegeți, soțul meu ia curba așa, da? Noi plecăm la magazinul rusesc să mai cumpărăm produse de ale noastre, ni s-a făcut dor. Și plecăm să mai luăm o slană, un din ăla, cum se servește la care închegat așa. Lamp? Bucăți de carne așa, Tobo. Tobo, da. Eu saltison, nu să zic saltison și nu m-a întrebat de ce la asta. Da, lasă bine că pot stai la. Și după magazinul rusesc, plecăm la un magazin de construcții să cumpărăm niște pilari la o scară care s-a construit nu de mult pe la noi acasă și să-i facem să fie frumos. Oricum am filmat un înainte și un după. Iată, nu știu, eu iubesc, nu știu cum voi, însă eu iubesc foarte mult, iată când mă uit, îi arăt și la soț din când în când. Privesc un om, cred că e din Spania el, sau poți fi din altă țară, nu mai știu, unde el e grădinar și are toate ustensilele pentru a tăia și duce în case din alea care, Doamne, acolo zici că tu și sfet mai scurt, numai să intre nu poți, atâta iarbă, iederă sau copaci, lăsați. Și el se duce și curăță. Vai, și arată înainte cum arăta și după. De eu nu știu, eu am o mai mare satisfacție. Sau erau alții care se duceau și făceau curat prin case, unde erau niște case acolo în Statele Unite, acolo, sigur. Doamne frești, tot așa arătau înainte și un după. Îmi place și așa îmi fac și eu, adică cum arăta înainte și după, dar mai este de lucrat un pic. La scărița aia, ce-am putut să zic, am văzut ceva, dar nu știu. Da, ce iată. Și plecăm, eu filmez de Rafaela meu în spate. Ce vățul care. Rafaelito, ¿me escuchas? ¿Tienes sueño? No, muy bien. Mică. Noi astăzi avem un timp așa mai norat, ca să zic așa. Ei, poate nu el cine știe și norat, dar ceva îi. Și cum avem un timp așa mai răcoros, îmi zic să ne facem treaba. De ce stau cu microfonul așa la gură? De ce? Vă zic de ce. Poți să-l atașezi aici și să stea acolo, nu e nicio problemă. Însă YouTube-ul îmi cere o acuratețe a sunetului. Și e mai ok dacă îl pun aici la guriță. Așa trebuie să lucrez și cu subtitrările, adică dacă se aude mai bine, el poate să-mi traducă și să-mi subtitreze videourile, spre exemplu în spaniolă, iată ar fi ceva. Tot fetele îmi cer, dar eu, numai mâinile nu mi se duc până acolo. Noi iar suntem în curbă, dar dacă mă vedeți pe mine așa în toate părțile. Mihail Schumacher ăsta meu conduce. Și că e maxim alerg. Aveam impresia că cânta taxi așa la nu știu, cred tot în spate. Doamne, ați văzut, era să vedeți un accident în live, mai scurt. Un taxist era să intre în noi, n-a profitat. Și vă arăt pe acolo bunătățile. Și la propus și prețurile, ca să vedeți voi diferența de fapt pe rafturile din țară și cum se vând aici. Mai scurt, noi am ajuns, deci se vă arăt magazinul nostru, deci ca pe timpuri, univermagurile, cum erau. Deci, cam astea toate bunătățile, deci avem raionul de salamă, și raionul de mici. Iubire, eu vreau niște mici. Iată, da. Și știți ce îmi place aici? Cel mai mult puteau ei plăcinta asta de dobleac. Wow, și cu brânză mai iau și cu măr. E foarte gustoasă. Vedeau bileașă. Bilește numai ai noștri o să înțeleagă ce înseamnă. Mergem să luăm suculețul preferat al lui Rafael, care zice că suculețul preferat la bunica lui. ¿Cuál mami le gusta la bunica Rodica? Y la mía de morada es esta. Uite. Nu, ăsta. Așa. Espera que te ayudo. Poți tu, mami? Venga, hai. Poți tu? Frutti, da? Un frutti fresh, da.
raionul de conservături. Da, mi-amintește de veciul părinții mei. Era tot așa plin de conservături. Ia uite aici, de toate sunt, da? Uite aici. De toate și pentru toți. Mergem mai departe. Ca mei se ceartă, unul vrea una, altul nu-i dă voie. Da, fix ca pe timpuri, na. Nu am putut. Și avem ceva paste, avem. Mai mici, mai mari, pentru toate. Vai, la mine, de aici se încep ceaiurile, până în capăt. Foarte gustoasă. Bine, poate acum încă nu-i sezonul, dar foarte gustoasă. Deci se vede și prețul, da? Eu acasă l-am, cred că, unul din astea două. Pe ăsta cred că l-am. Foarte gustos ceai. Foarte, foarte. Și toate cășurile noastre greci, ca crupele, toate. Ca să-mi iau... Uite, și nou ăsta cred că e cușcușul la ăștia de aici. Zic eu acum, poate mă greșesc. Și mai sunt, ia uitați-vă ăștia. Preanicurile cele noastre cu vișină înăuntru. Delicatăs. Mai iau ceva, dar cu mări. Și cam gol așa pe aici, văd că s-au cumpărat. Bubliche, sușche mai scurt. Zefirile, oameni buni. Zefiruțele. Iar pe astea, nu știu, mie îmi plac chestiile astea așa care jumate cu sufle, ceva, jumate... Dar trebuie să fie ceva de capul lor. Are cu zmeură, cireș și mai are cu afine. Cred că astea cu afine trebuie să fie gustoase. Asta cu vișină, asta cu afine să fie gustoasă. Și vreau să-mi iau cremeș și brânză dulce. Să vedem cremeș. Așa. Fac prăjitura acasă cu din asta. Foarte bine. Foarte bun, foarte bine. Îmi place cum face, îmi place cum îmi iese. Am mâinile pline, nu spune mizboieță. O să descarc. Aici. Bun. Am singur pe... Da. Câte ai dat? 2. Este, mami. El pescadito este que te gusta a ti. Rafael, a meu îi plac. De grande tiene Taranga ese asta. hueso. ¿Es de pirata? Eu am să-mi cumpăr Ese pez grande de pirata. de pirata. Am să-mi cumpăr o silodicică. Oye, qué bien. Uitați-vă și oameni buni. Aha. Azulito. Lui Rafael, a meu îi place taranca. Venga, mami. Vente pa acá. Mhm. Vamos a pagar. Ce bunătăți, mama. Am așa. Da. Vreau din aia, din căldare. Și uite ce... Da. Și aici știți ce mai iau? Fiți atenți. Păstăile astea ale noastre, că ăștia verzi, de ale noastre sunt așa galbeni. Uite, are smorodină. Ia uite, iubire, are smorodină. Da. Uite, asta care avea bunica mea acasă. Vai, bunica. Uite, are vișină. Iubire, are vișină. Uite, are agriș. Are agriș, madre mie. Bunica mea avea agriș. Mira, are vișină. De casă. Ce tare. Vai. Coz de ceapă, mărarul nostru de acasă. Da, asta Agrișă, vai, ce bune sunt. Uite, astea de la noi de acasă, vai. Vai, câte bunătăți de acasă. Fructele alea, da, pămușoarele. Vai. Stați că ai mei mai vin, da. A mei mai vin, știi după ce? Și după înghețata asta de acasă, da? Stați că vă arăt. Ia uitați aici. Înghețatele alea la păhărel, oameni buni. Dacă mai țineți minte. Ba, ce gustoase erau. Uite la meu, sughițe. Da. Rafael mânca din astea, uite. Și uite, astea cu bucăți de căpșună la păhărel, foarte bun. Și uite, astea din ciocolată care îi place noi. Uite, mira mame, este que es con chocolate. Este es con fresa. ¿Ves? Este es así con leche, más buena. Este también es muy buena porque lleva fresa dentro. Are posibil să nu... Ia că asta trebuie să fie bună. Așa-și mânca și eu una, dar cred că o să-mi fie rău. Aș mânca una, dar cred că o să-mi fie rău. Să mai văd ce mai iau pe aici. Poate îmi face ceva de nou. Au pernuțele astea așa înăuntru, umplute cu diferite fructe. Ok. Da. De toate și pentru toți. Uite ăsta ce bine arată. Ce tare. Și ăsta. Asta trebuie să fie ceva de capul lor. Trebuie să fie bune.
și ăsta. Uite ce de frumos pentru copii ăștia. Este napolitanele noastre din țară. Nebune rău. Cam atât. Mergem să le plătim. Nu. Cremoasă la nieve. Uite cum stă a meu. Copilul meu, dar la bas. Rafael, ¿te gusta el helado del país de Buñanator? De país de Buñanator. Sí, mi vida. Así. Uite-l și pe meu. Tu când erai mic, erau astea pe timpul tău? Erau așa? Știi, mami? Când erau mici, mâncam și noi din ăsta la păcărel. Vă mai amintiți? Oameni buni! Doamne, și după aia a apărut ăstea pe băți, de ciocolată, rău de suprășat cu lucrușoare, bani. Erau la... Uite, eu mi-aduc aminte cândva, ăsta în păcărel, pe timpul meu era 1 leu, pentru că mereu mama ne dădea 2 lei, una pentru sora mea, una pentru mine. Și după aia celelalte erau 2,50 lei, 2,75 lei, țin minte, și le-am pe băți care erau mai... Și apoi te gândeai, decât dau 2,75 lei pe ălea, mai bine mănânc 2 din astea. Da, așa erau. Dar ursuleții ăștia, Haribo ăstea când ieși, să-ți amintești? Adică îi aduceau de afară. Adică se vendea la tine pe rafturi. La mine se vendea și nu se vendea la tine. Vindeau în piață. La mine la bar se vindeam o gen de la bar și îmi cumpăram pachetele de de la ucraineni și ăsta, dar la noi când noi eram mici, Haribo, ciocolată, era Cipiripi, care se vindeam în piață de găsit. Care se aducea de la sări, se vindea pe sumă. Nu știu, noi ursuleții ăștia moi, nu eu să spun aveam 8-9 ani. Și tu aveai 7 plus 16 ani. Adică tu la 16 ani nu mâncai la tine în țară ursuleții aia? Cumpărați din piață, sau? De la magazin. Deci dai gol de unde, adică gol. Doi și nați erau la kilogram? Erau un pungi din alea așa mai mari, dar nu se găseau în magazin, se găseau prin piață. Care se aducea marfă de la sări. Dar nu se dădea un punguț din alea micuțe, așa. Mâncam cu sora mea, ne plăceau mulțumit la barul de lângă casa noastră. Tot de... Mirașul meu, ce-am eu, totdeauna. Și în brațul se va bine. Este mic și mama mare. Asișor și mama mare. Majorete și îndelele bune. Doamne, mirașii mei, fie Muy bien, mami. Muy bien. E că și Rafael cunoaște îngerașul meu de când avea 3 ani și ea că acum îi face 6 și fiecare noapte îmi spune, fiecare noapte. Așa am fost învățată eu de bunica mea, așa învăț eu mai departe. Hai că am ajuns și noi la magazinul cu pricină. Uite aici, am venit să cumpărăm de ce avem nevoie pentru scară. Este ca un fel de dedema la vârșe, așa. Iată, spre exemplu, aici afară se vinde, iată, barbacoa, se vinde măsuța asta, cât cu sofac, scaunele astea la 400 de euro, uite la 903 euro. Și să vă arăt, foișorul se vinde cu tătul dintr-un lemn masiv, așa frumos. Mai vinde, uite, și ăstea gata construite, da? Uite, ăstea la 1000 aproape, le are pe toate. Noi nu avem nevoie pentru că casa la noi deja era construită, casa când am cumpărat-o cu zona de barbacoa mare, așa toată. Și nu avem nevoie ca să cumpărăm, însă cei care poate nu, asta e o chestie foarte bine gândită. Ți-ai dus direct construcția acasă și prăjește carne Sibiu Brothers. Un Ferrari. Care por? Cred că canal Ferrari, mami. E Ferrari? Vuole contra Porsche? Sì. Un Porsche de carrera contra un Ferrari? Sì. Quindi non è Porsche? Sì. Normal. Teniamo il cervello. Iată. O zonă în care avem noi nevoie. Ce credeți? Peste tot vă duc cu mine, să nu cumva să credeți că e totul numai restaurant și mai nu știu ce. Nu. Și construcții, de toate. Să vă mai arăt și niște plăci, nu știu să nu trebuie să păște noi. Vreau să vă arăt și niște plăci care le punem, am putut noi să le punem în grădină așa ca potecă, ca drumuleți. Să nu le lipim și să crească iarba între. Ajung să vă arăt și acolo. Le-am luat noi, nu mai sunt. Aolo, le-am luat. Nu, erau... Da, nu le-am luat, uite astea. Uite așa, bucăți din asta.
fain.